Experiment social despre cât de ușor este să ademenești o adolescentă pe Facebook. Un blogger popular pe YouTube, în vârstă de 21 de ani, a cerut acordul la 3 familii pentru a le testa fiicele minore. Acesta și-a creat o identitate falsă pe Facebook, unde pretindea că este un adolescent de 15 ani care s-a mutat recent pe aceeași stradă cu adolescentele. I made a fake profile on Facebook posing as a 15-year-old boy. With the parents' permission, I friend requested 3 girls ages 14, 13, and 12 years old. I've been talking to these girls for the last 3 or 4 days, and today we're supposed to meet up. Deși fetele nu-l cunoșteau, acceptau să vorbească cu el online și în mai puțin de o săptămână îi trimiteau poze, numărul lor de telefon, dezvăluiau detalii intime și chiar anunțau programul părinților pentru a-l invita la ele acasă. Surpriza însă venea atunci când trebuiau să se întâlnească față în față cu el. În loc de tânărul de pe Facebook apărea tatăl fetelor. Michaela, are you crazy? Are you out of your mind? Sorry. He could have been a rapist. He could have been a pedophile. Why would you do this? A fost reacția unui tată. Un alt tată a aflat cu stupoare că Giuliana, fiica lui de 12 ani, a invitat un necunoscut în casă trimițându-i un SMS. So she just said, I think my dad fell asleep, you can come now. Get over here. What's wrong with you? What's wrong with you? I'm sorry! How can you do this? You're 12 years old. This guy's 20 years old. You could have been raped and murdered. Jenna, una dintre fete, a acceptat fără nicio problemă să se urce în mașina străinului care a contactat-o pe internet. Jenna, stop! It's your mother and father! How could you dare go into a stranger's car? What are you thinking? What would have happened if you came out and it wasn't us sitting back here and there were really crazy people back here? Este reacția mamei ei. Clipul postat pe YouTube a strâns peste 18 milioane de vizualizări în doar 3 zile. Părinții care au urmărit imaginile online s-au arătat șocați de experiment, ba chiar au comentat că și-au obligat fetele să se uite la clip.